Bună seara și bine v-am regăsit la NCN. Sunt Victor Lungu. Am și o întrebare așa, dar întrebarea asta este atât de generală că trebuie să mi-o pun mie, trebuie să o pun invitatului, trebuie să vă pun dumneavoastră. Chiar trăim noi într-o teorie a conspirației? Chiar avem o conspirație? Sau există ceva păpușari în umbră? Vedeți? Elementul teoriei conspirației, păpușarul, care încearcă să ne spună permanent, să ne abată gândurile de la ceea ce se întâmplă în imediata noastră vecinătate și să ne spună sunteți manipulați. Întrebarea mea este, care e vectorul de manipulare, de fapt? Vectorul de manipulare. Cum poate fi manipulat cineva? Cum poți să-i spui unuia că albul-i negru și negru-i alb? Prin ce anume poți să-l convingi pe cineva care cu ochii lui vede un lucru că este alb sau că e cană sau că este soarele pe cer sau apă sau ăsta, să-i spui, nu, domnule, te înșeli, altceva. Uită-te, la întrebările acestea o să stăm de vorbă astăzi cu invitatul meu din această seară, colegul meu Lucian Danciu. Bună seara. Servus. Ceau. Ceau. Pentru că noi, efectiv, am ajuns în situația în care, ca jurnaliști, ne întrebăm chestiile acestea. Teoria conspirației e foarte frumoasă, e bună de romani, e bună de filme, e bună de tot ce vrei tu. Dar în viața reală, cum poți să-i spui unui om și el să te creadă că ceea ce îi spui tu este adevărul când simte și vede că, de fapt, adevărul nu este adevăr? Dar înainte, haide să vedem un mic material cu domnul Daniel Dargumâir, care ne spune despre faptul că procedura democratică nu este respectată în România. Cu asta cred că suntem de acord. Și în primul rând o respectăm noi. Asta este discuția pe care o să o avem. Fostul ofițer SRI Daniel Dragomir a declarat că în România deciziile importante sunt luate în culise, unde persoane necunoscute publicului fac jocul nevăzut al serviciilor secrete. Sunt oameni pe care nu i-a ales nimeni niciodată nicăieri. Și nici nu știi cum arată. Care nu au participat la niciun fel de alegeri. Care stau pe în spate, pe pușarii aia care trag de ațe și care fac ei guverne și pun guverne și îl dau jos pe ăla și îl aduc pe omul lor nu știu unde. Asta e o problemă. Amintiți-vă că Dragomir a fost prezent la sfârșitul săptămânii în emisiunea Pentru Cluj a lui Răzvan Dumitrescu de la NCN. Fostul ofițer s-a referit și la scandalul momentului, plângerea penală a liderului PNL, Ludovic Orban, împotriva premierului Dăncilă. Vor să dărâme guvernul Dăncilă. Credeți că vor reuși? Eu cred că se joacă. Deci se joacă cu șanse. Da, se joacă cu șanse, sigur. Daniel Dragomir a criticat și modul de lucru al procurorilor DICOT. DICOT lucrează foarte mult, are această meteahnă, tot de la fosta securitate, că tot la fosta securitate ne întoarcem, de a lucra în dosare secrete. Eu am trăit-o pe pielea mea, o să dezvolt la un moment dat și mă refer la dosarul Black Cube. Și anume, ai un dosar care ți este prezentat și ți este pus în față. Tu cu avocații ai acces la date, ai acces la informații, dar separat mai e un dosar, cu un alt număr, cu informații secrete, la care tu n-ai acces. Una dintre concluziile dezbaterii a fost aceea că România este lipsită de suveranitate atâta timp cât ceea ce se întâmplă pe scena politică nu respectă procedeul democratic. Sper că ați fost foarte atenți la cuvinte. Cuvintele cheie, păpușar, oameni din umbră, decizii luate în culise, oameni pe care nu-i cunoaștem. Deci, n-avem nume. N-avem nume, n-avem pronume, n-avem decât acțiuni. Mă, nu știu în ce măsură și cât e adevărat din toate, nu doar din ceea ce spune domnul Dragomir, din toată povestea asta care noi am dezvoltat un sindrom ăsta, când unul vrea să facă, reușește sau nu, dar nici nu-l lăsăm să înceapă până venim cu întrebarea, cine e în spatele lui? Atât automatism a devenit. Cine e în spatele lui? Cine te plătește? Dar de ce trebuie să fie cineva în spatele lui? Adică dacă e deștept ăla, poate e chiar deștept. Nu, noi nici măcar nu stăm să-l verificăm dacă e deștept sau nu, dacă poate să facă sau nu. Primul lucru, dar în spatele ăsta cine? Cine dă informația? Păi stai un pic.
Deci nu este, că vorbeai de exercițiu democratic. Păi, în primul rând, oamenii nu-l respectă cu prezență la vot de caz fericit, 50%. Ajungem și acolo. Ajungem și acolo. Dar, Lucică, tu gândește-te la un singur lucru. Noi astăzi avem ingrata meserie de a vorbi despre meseria noastră. Da. Pentru că domnul Dragomir... Și nu totdeauna putem vorbi la modul cel mai frumos. Domnul Dragomir vorbește din meseria lui, care meseria lui este de ofițer de informații, despre meseria noastră ca vector de, cum se zice, de propagandă, ca platformă, deci noi suntem manipularea nu pot să face. Exact. Până în 89 o făceai prin întreprinderi, când le spuneai ce să facă, la cozile de la lapte. Jumătatea de pâine sau la lapte. Atunci o puteai face. Acum manipularea, ca să se întâmple, indiferent la nivel mai mic sau mai mare, ai nevoie de platformă media. Har Domnule, acum sunt destule. După Revoluție media nu erau foarte multe. Au apărut televiziuni private, ziare, private radio. La Revoluție era ziarul primul, îți dai seama, mai ții minte ce explozie. Apropo, de câți ani ești jurnalist? Pe 24. Deci de 24 de ani. Deci tu ai prins acea perioadă în care a fost o explozie imensă a presei scrise. Da. Când presa scrisă era aproape Dumnezeu pe pământ. Pentru că televiziunile și radiourile se făcea greu din mai multe considerente. Odată că încă nu era bine organizat și sistemul ANCOM și sistemul de CNA de licențiere, pe de-o parte. Nu existau mijloacele căile de comunicare. Pe de altă parte, costă, ca și acum. Televiziunea costă mai mult decât să faci un ziar. Cu atât mai mult față de un ziar online, care nu costă, așa de mult. Costă și ăla dacă știi să faci. Atunci erau costuri mari și nu era o cultură. De-abia se porniseră cele publice, regionale sau locale. De-abia se reporniseră. Reporniseră, de fapt, pentru că noi am trăit o vreme... Și după aia au fost acele ziare ale Revoluției, le spun eu, Atlas, Clujul Liber... Nu, alea, opinia studențească, imediat, care, Expres Magazin, care sunt multe. Nu, dar vorbesc aici local. Da, care păi aici nu... Atlas, Clujul Liber, Mesagerul, cum era, îi zicea azi pentru mâine Mesagerul. Da. Cam asta e. Ei, au apărut pentru că după 45 de ani de lipsă de informație, lumea era hâtiată. Da, de orice. Stăteau românii până la două noaptea la dezbatere transmise în direct din Parlamentul acela, primul de 2 ani. Și acum te întreb eu pe tine, tu, în perioada respectivă, erai preocupat să faci manipulare de presă? Aveai noțiunea manipulării în perioada respectivă? Adică tu, ca jurnalist, când te-ai apucat de meseria ta, de jurnalist, ți-ai propus... Că tu, când te apuci să spui un lucru sau să scrii despre un lucru care se întâmpla și să-l relatezi, era cu scopul de a manipula? Nu. Dar nici n-a trecut mult până când eu am pornit în televiziune și, sigur, nu spun de ce, că mi-a plăcut mai mult, că e mai spectaculoasă, că e mai... Spune-le la oameni foarte ăsta, doamne, un pic milenă să scriu. Așa, și milenă să scriu, da. Și când eram în armată, n-am scris mai mult de 2 pagini maxim, scrisoare acasă. Ei, dar n-au trecut mulți ani și atunci mi-am pus primele semne de întrebare, când te miri de la ce, nici nu știu exact de la ce, dar... au apărut sloganele alea. Ați mințit poporul cu televizorul. Bun, acum sigur, eu am interpretat... Nu se referea la televiziunea particulară cât la televiziunea am publică. Am interpretat că fiind o platformă atât de bine percepută, adică vizualizată, vizionată... Mult mai simplu. Așa, și sau ce pare era? Facil. Clasa, politicienii vremii, de atunci, unde... să meargă să-și transmită mesajele către... Care era vectorul principal de transmisie? Televizorul, da. Radio-ul, și jurnaliști de presă scrisă de marcă, grei, domnul Cristoiu, domnul Cristian Tudor Popescu și mulți alții... Nistorescu, da. Nistorescu, oricât de bine și de multă vreme scriau,
s-au făcut remarcați mai mult și cunoscuți atunci când lumea i-a văzut. I-a văzut pe sticlă, da, că v-am văzut la televizor. V-am văzut la televizor. V-am văzut. Nu mai apăreai ani de zile la televizor și lumea zicea cu convingere, v-am văzut ieri la televizor. Exact. Bine, mai zice că și se dau multe relori, dar... Nu, dar depășind. Revenind la chestia, cum să pleci de la ideea să manipulezi? Dar atunci a fost pentru mine, vorbesc personal, primul semn de întrebare. Mă, de ce ni se zice așa? Că de aici noi riscăm să mergem pe o pantă în care meseria aceasta să se tot demonetizeze, să fie dusă din greșelile noastre, ajutați sau neajutați de unii și de alții, să meargă spre derizoriu. Și de acolo și până la decredibilizare nu e decât un pas. Exact. Hai să o luăm așa. Când ai simțit tu că, jurnalist fiind, ai avut putere? Sau cât de multă ți se pare că este această putere a ta de jurnalist? Bornele, în general, când ca să-ți vezi cum stai, în televizor, și tu ca persoană, și neapărat tu ca persoană, ci branșa asta, brațul asta numită presă, sau entitatea de presă la care lucrezi, în general reperele sunt anii electorali. Lumea atunci e mai focusată pe informație, că dacă în alea-s chestiile facile, ca să spun așa. Până în campanie, eu cel puțin vârful de formă, ca să zic așa, care l-am simțit, a fost în campania din 2004. Și lipsa de putere în contrapartidă? Așa, când te-ai simțit neputincios, ultra neputincios. Neputincios te simți. Eu, de exemplu, când am proasta pasiune că nu vreau doar să spun. Încerc să și ajut. Să ajut lucrurile să se facă. Nu să ajut pe cineva, persoană să treacă strada și ea nu vrea. Unul din rolurile pierdute ale presei este exact ce spui tu acum. Da. A vrea să explici lucrurile ca să le înțeleagă toată lumea. Deci nu ai tu un partipric cu cineva că trebuie să explici că ăla a greșit neapărat ca să explici că a greșit, ci că sistemul... Că direcția pe care să mergi nu e cea bună. Exact. Și momentul în care ai explicat degeaba că tot în capul tău s-a spart, cum a fost? Mă, nu... Acum, chiar că degeaba n-am simțit niciodată, dar că lucrul care îl explicam mai... Zic că n-ai avut momente de genul în care tu ai încercat un lucru, ai încercat să faci un lucru și ți s-a spus, bă, dar cine-i în spatele tău? Dar de ce faci treaba asta? Cât te-o plătit ăla? A, bine, asta mi s-a întâmplat. Și după aia imediat... Dar am stat liniștit că să vină eu lucrat, că nu-s croitor să lucrez pe comandă. Măsori, dar de unde la umeri, vine, de aici. Unde vine această idee că breasla noastră a jurnaliștilor lucrează la comandă? Bine, eu am zis plastic, dar se acreditează. Se acreditează, deci... Și oare noi nu avem nicio vină? Da. Ajungem și la treaba asta, dar haide să o luăm așa sistematic. Unu, prima dată când ți se spune primul pas făcut, ai vrut să-l șantajezi pe X. Deci că noi am avut și am avut cazuri grele, am avut pe colegii de la Iași acuzați de șantaj, am avut pe colegii noștri de la Cluj acuzați de șantaj, care 11 ani au fost târâți în tribunale ca în final să se dovedească că au fost achitați de toate astea și nu pe vicii de procedură, ci pe fapte. Dar 11 ani, prin ei, noi am trăit această dramă a fiecărui individ care ar fi putut și putea să spună liniștit că n-avea cine să-i spună, domnule, nu e adevărat, ați scris pentru că l-ați șantajat pe ăla. Câți bani ați primit ca să îi faceți la bucata? Câți bani ați primit să-l lăudați pe ăla? Da, dar acum... Și după aia venim și la aia altă, care ne doare și mai tare. Dar dacă n-ai făcut-o... Bun. Eu, dar noi trăim... Nu mi-a fost... Lucian, ție, nu ți se pare că noi ca societate trăim în secolul 21, anii aceștia... De grație, de grație 2018, trăim exact în aceeași paradigmă ca anilor 50 din secolul trecut, în care dacă îi ridica procurorul, zicea, ai făcut tu ceva, că nu te ridica degeaba procurorul. Deci, această putere deșanțată, lăsată la îndemâna unei instituții a statului,
fără a fi validată prin rezultate concrete ulterioare, nu ți se pare că e un pic înspăimântătoare? Lăsată de cine? Aici este întrebarea. Că, de fapt, te întreb. Cum am ajuns noi să fim acuzați că suntem oameni sub acoperire? O parte dintre colegii noștri sunt oameni sub acoperire. Dar niciodată, de câte ori am întrebat, dar cine să ia, domnule, concret? Spune-ne și nouă, nume, prenume. Da. Vasile. Exact. Adică eu trăiesc cu impresia că colegul X este goarna procurorului. Am și zis, e goarna procurorului. În sensul că procurorul îi dă un dosar pe care e nesigur și el îl face public și din cauza asta vezi, doamne, adevărul e acolo. Dar de acolo până a deveni ofițer acoperit, cum s-a spus, a spus-o Meleșcanu primul. Aduți aminte, 98 sau când a zis-o prima dată, avem foarte mulți printre jurnaliști. După aia a spus-o Geană când a spus că nici noi nu mai știm cât suntem sub acoperire. Da. Fiecare în parte s-a simțit dator să spună, are o listă întreagă de jurnaliști acoperiți. Păi da, spuneți-o mai, domnule, odată, să-i vedem și noi. Uită-te pe mine, au încercat nu, să nu mă... Nu prea cred. Ascultă-mă. Că deci, aici... Or fi ceva haide să, chestii sporadice, dar nu cred. Hai să o luăm la bani mărunți. Niște listoaie din alea de care zic mai unii și alții. Mai ții minte în anii 90 fobia dar cu lista cu turnători. Ai văzut vreo listă de turnători ai securității vreodată? Mm. Pentru că se vorbea de listele de turnători, da? E bine, nici nu există liste de turnători. Există niște caiete ale ofițerului de securitate, care caiete ale ofițerului de securitate avea pe primele pagini care erau toate numerotate ștampilate, avea alocat niște nume conspirative. Unii aveau 50, alții 100, care după cât era de harnic. Și fiecare avea corespondent la o pagină unde numele Popescu Vasile era corespondent cu numele real și cu adresa reală. Mulți erau cam inventați, că știi tu, noi dădeam norma la hectar. Pe atunci. Se pare că se dădeau și normele astea. Nu, asta nu înseamnă că nu existau informatori și că n-au existat. Exact. Aia nu înseamnă că n-au existat. Au existat. Revin și spun. În anul de grație 2003-2004 au venit la mine. Eram pe val, ca să zic așa, și au zis domnul Lungu, vă facem firmă. Aici este marea problemă. Vă facem firmă. Vă facem firmă, în firma aia vă băgăm bani și dumneavoastră numai din când în când trebuie să ne dați niște informații din interiorul breslei mele. Am zis, dar nu putem să puneți voi întrebările când aveți niște întrebări și în măsura în care eu am ceva de spus, vă spun. Vă spun, dar fără să avem o relație contractuală, pentru că dacă am o opinie, vă spun și după aia o scriu și în ziar, ca opinie, pentru că niciodată n-am spus altceva decât ceea ce am scris. Bă, să fiu sincer, mie nu mi s-a întâmplat. Bun, ok, nu erai apropiat. Nu, ai fost, deci eu, la mine linia melodică era clară. Eram apropiat de anumite cercuri politice și probabil și că... E o greșeală. Păi, este o greșeală. Aici nu te critic, dar nu, spun, nu, e o greșeală. Nu, este foarte bine ce spui, pentru că noi trebuie odată și odată să punem până la chestiile astea. Nu înseamnă că trebuie să fii dușman cu politicienii. Nu. Ce înseamnă nu, să fii... Nu, frate de cruce, adică nu te tai aici. Ce înseamnă să fii consilier? Ce înseamnă să fii jurnalist? Ce înseamnă să fii consilier? Când pui jos haina de jurnalist, când o ții pe tine? Deci nu-i ca și la fabrică, zei salopeta de la 7 la 3. Mai văd și o grămadă de persoane. Dar hai din să astea, le explicăm colegilor persoane noștri. Publice care zic, da, stai, eu n-am spus-o ca șef acolo, la partid sau la instituția. Da. Nu, am spus-o ce n-am voie la părere personală ca persoană fizică. Bai! Da, da. Ludovic Orban o dă, face un denunț penal împotriva premierului ca persoană fizică. De ce nu o face ca președinte de partid? N-are acordul partidului, probabil. Nu știu eu că nu sunt... Dar de ce? Deci dacă într-adevăr există situația de înaltă trădare a intereselor patriei, ce partidul care este de opoziție nu își asumă când are, cum s-ar zice, la îndemână glontele de aur prin care poate să dărâme un guvern? Printr-o chestie foarte simplă, nu? Pentru că dacă începe urmărirea penală, pe doamna Dăncilă trebuie să o demită președintele conform legii. Dacă îmi dai voi un pic să glumesc, să mai ne descrețim fruntea, se apropie cele 6 luni. Da, bun, ok. Dacă se respectă graficul, 6 luni, oricum pică, luni, 6. Cu și fără denunțul penal, mai este pică o lună, Dăncilă, o lună da. Și un pic. Și oricum ăștia trebuie să iasă. Și în ritmul ăsta,
aproape că avem șanse și noi. Dacă cu remanierile care se mai fac între timp, aproape că avem șanse și noi să prindem măcar secretar de stat, dacă nu ministru. Deci, hai să discutăm un pic totuși despre aceste vinovății mai mult sau mai puțin închipuite ale noastre. Despre modul în care a existat o apropiere prea mare între jurnaliști și politicieni. Sau a fost interpretată greșit. Sau jurnaliștii au devenit politicieni. Sau a fost interpretată greșit. Prietenia este una, așa cum am spus noi odată, că rivalitatea nu înseamnă război, moartea, să vrei moartea celuilalt. Da, cum strigau ăia, moarte pentru moarte. Da, nu. Rivalitatea înseamnă o chestie ca și în sport și în orice domeniu, și în IT, și în presă, până la urmă. Dar nu înseamnă că trebuie să se transforme în ură, într-o dezbinare iremediabilă, pentru că nu știi niciodată când trebuie să colaborezi cu ăla. Asta au greșit și politicienii în multe situații în care s-au porcăit în ultimul hal și peste o lună au făcut alianțe. Alianțe, da, bineînțeles. Au zis, da. Domnule, păi ieșim acum împreună și... Tu, ei, Grațioșean 90 ai văzut ca jurnalist. În Grațioșean 90 ca jurnalist i-am văzut deseori porcăindu-se și pe aceea am văzut în slip bând o bere la terasă. La o jumătate de oră. Nu, da. Înainte să-ți fac alianța. Exact. Da, așa e. Deci, despre asta discutăm. Da, revenind, nu crezi că și noi, ca jurnaliști, am făcut foarte multe greșeli? Da, acum e cu ne-am timp. Vulnerabilizat uneori. Bun. Există obraz la poate ne-am îmbătat cu apă rece crezând că suntem a patra putere în stat. Că toți aia care ne zâmbesc, ne și sunt iubesc. Sunt și prieteni, da. Nu? Dar zi, există obraz la jurnaliștilor? Acum există, dar nu, e foarte greu de definit. Pentru că, uite-te, tot vorbim de dezbinare. Câte încercări de a se face tot felul de asociații locale, regionale, naționale au fost și niciodată n-au reușit să se facă una, să se adune toate interesele astea ale presei. Că ziceai că trebuie o lege. Păi magistrații, procurorii au obținut pentru că au fost uniți. Nu, păi asta este o întrebare. De ce noi, jurnaliștii, n-avem o lege care, exact ca pe acești magistrați care îi protejează pe magistrați prin lege, să nu fie racolați? Păi dacă noi suntem atât de importanți încât la un moment dat am fost și considerați în CSAT, ca vulnerabilitate națională. Deci tu ai băgat presa la categoria vulnerabilitate națională. Și atunci, de ce nu-i găsești o lege prin care să-i spui, domnule, nu mai fi vulnerabil. Ăla n-are voie să te racoleze, tu n-ai voie să fii racolat. Punct. Să începem de aici. De ce nu există o lege prin care jurnaliștii să fie protejați exact ca și magistrații? Cred că a fost greu de dat o chestie asta, că noi suntem împărțiți în aia de stat și privați. Magistrații, procurori, judecători, toți ei sunt într-un sistem. Bun, ok. Și noi de ce nu putem fi într-un sistem? Au niște organe de control alese de ei. Mai inspirat sau mai puțin inspirat. Nu contează. Și noi de ce nu avem organele noastre? Adică toți au staborul lor. Că nu ne-am adunat. Țiganii au staborul lor. Da. Medicii au staborul lor. Procurorii și judecătorii au staborul lor, pentru că noi discutăm despre niște justiții paralele și odată va trebui să discutăm, clar, da, că acestea sunt niște justiții paralele. Eu n-ajung în fața justiției până nu se pronunță colegiul medicilor, n-ajung în fața justiției până nu se pronunță CSM-ul, n-ajung în fața justiției până nu se pronunță temir ce organism al meu de breaslă. Păi stai o secundă, asta nu, conform Constituției, suntem egali în fața legii. Cum am ajuns noi câinele de pază al democrației să fim cei mai neapărați în fața legii? Pentru că n-am fost uniți, am fost dezbinați. Suntem și azi, nu am fost. Ce, astăzi suntem mai uniți? Nu. Hai când să luăm. Tu crezi când văd atacuri și războaie între colegi de brazlă, jurnaliști, între entități media, în care rivalitatea aia, că te bați pentru audiență, te bați pentru bugete de publicitate, e transformată sau devine o ură din asta de-a dreptul viscerală. Păi atunci ăia care se uită
la noi sau la ceea ce dăm noi. Ne văd cu poalele în cap, de exact. Fapt, asta este. Exact. O să ne facem mea culpa. Hai să luăm publicitate și revenim cu o poveste în care iarăși lăsăm un ofițer de securitate sau de informații, cum să-i spun, să spună tot despre breasla noastră ce are el de spus. Sau despre un om din breasla noastră, noi îl considerăm în breasla noastră, chiar dacă el a căzut în poziția de politician la un moment dat sau de mai multe ori. Publicitate. Dacă vrei să cumperi un apartament, la ce trebuie să fii atent? Constructorul să fie de încredere. Să aibă un aspect modern și să fie de calitate construcția. Să fie situat într-o zonă foarte bună a Clujului. Un apartament în ansamblul rezidențial Park Lake este alegerea optimă pentru tine și familia ta. Programează o întâlnire pentru viitoarea ta casă la numerele de telefon 0731 100 101 0740 300 301 sau cere-ne detalii pe office@park-lake.ro. Sava Confort de pe strada Decebal 79 este magazinul ideal pentru tine și confortul casei tale. Gresie și faianță, parchet și mobilier de baie, obiecte sanitare și baterii de calitate, în colecții din cele mai speciale. Fă-ți planul de renovare și îmbunătățire al casei tale cu Sava Confort. Te așteptăm în magazinul de pe strada Decebal 79 împreună cu specialiștii noștri pentru a lua cele mai bune decizii. Hello Romania! Still paying cash in 2018? Well, maybe you've got something better to do with your time. Because every time you pay with cash, you lose time. And time is the most important thing in your life. Did you know that by paying with the contactless cards, wearables, and mobile solutions from Bank of Transylvania and Visa, you can save more time to take care of the things that really matter to you? Like your New Year's resolutions, remember those? Or cracking an egg during your traditional Easter fest. I know you like that. Or just taking a trip to the famous Dracula Castle. Bank of Transylvania and Visa. Working tirelessly to provide you with the best payment solutions in Romania. Magazinul Gerovital din superbul Platinia Shopping Center este spațiul perfect pentru clujencele dornice să fie în trend cu cele mai noi tendințe din industria frumuseții. Noi suntem doctori în frumusețe. Fie că e vorba despre machiaj sau dermoanaliză, pe toate le găsești în magazinul Gerovital, un brand românesc creat de specialiști adevărați. Vină în magazinul Gerovital din Platinia și află în ce constă puterea produselor cosmetice Gerovital și Aslavital. Gerovital, doctor în frumusețe. Să cred că nu găsim la TV ceva care să ne placă. De acum, cu funcția replay a Mediaboxului Horizon, tu alegi ce program vrei să vezi din ultimele 7 zile. Transformă orice după amiază de luni
într-o noapte de vineri, o după-amiază de sâmbătă, o seară de miercuri sau o dimineață de duminică. Acum ai 50% reducere la abonamentele TV Play Familia sau Play Maxim în pachetele cu Net și TV împreună cu pachetul HBO. Bucură-te de cele mai noi filme și seriale. Cu Horizon, tu alegi ce zi e la TV. Am revenit în studio împreună cu colegul meu Lucian Danciu și vă spuneam despre faptul că noi, jurnaliștii, ne lăsăm călcați în picioare pentru că nu ne iubim între noi, că nu ne placem, că noi suntem fiecare individual mai bun. Nu trebuie să ne iubim, Victor, dar să ne respectăm ar trebui. Asta, iubirea era în sensul de respect. Da. Deci noi nu ne respectăm pentru că fiecare spune că e mai deștept, mai frumos, mai inteligent, exact, și mai curat decât fiecare. Și, bun, Cosmin Gușă. Cosmin Gușă este un nume puternic. Cosmin Gușă a pornit din Cluj, că da, în breasla numită presă, da? Mesagerul Transilvan, transformat în, ce s-a transformat în știrea, etc., după care preluat de către Vântul, parcă, și dus la București. Nu, el a fost la o, din câte știu eu, așa cum am CV-ul lui, dar a prins ceva bursă în state, de un an sau așa ceva, a venit înapoi și a intrat în trustul domnului profesor Voiculescu. La Voiculescu. Nu. A fost în orice caz. El după aceea a ajuns secretar general al Partidului Social Democrat pe vremea când Partidul Social Democrat cunăstase, cred că a fost culmea, pe valul cel mai val. Deci eu cred că val mai val, forța cea mai... ce vedem noi acum este o chestie scăzută, pentru că valul nu e așa de mare cât pare. Forța cea mai mare a, da, PSD-ului atunci. Atunci era. A fost. După care a ajuns la Băsescu, deci are un parcurs extraordinar până să revină în presă și să devină cu realitatea și cu alte chestii. Patron de media, deci el are un parcurs politic foarte bine definit. Foarte bine definit și numai în poziții de forță. Cum după aceea, tot în poziții de forță, a fost permanent în mass media. Deși, să zicem așa, domnule, hai zicem, era un muritor de foame care nu se știe prin ce circunstanțe sau prin cine l-a ajutat să ajungă întâi la Mesagerul Transilvan și să-și aibă tot parcursul și ăsta. Ei, vine domnul Dragomir și îl face arșice pe Gușă, ca să zic așa, spunând hienele securității scot capul. Haideți să vedem materialul și pe aia comentăm un pic. Fostul colonel SRI Daniel Dragomir a publicat recent mai multe fotografii în care consultantul politic Cosmin Gușă apare alături printre alții de Elena Udrea, Traian Băsescu, Ion Iliescu, Adrian Năstase, Victor Ponta și Darius Vâlcov. De vreo câteva zile după audierea de la Comisia SRI tot aud un strateg prăpădit cum plânge, se lamentează, țipă și se dă de ceasul morții în fiecare seară la o televiziune la care nici familia lui nu se uită. Tot vociferează că sunt soldatul nu știu cui. Să vedem câteva poze. Cine e soldatul cui? Al Elenei Udrea, al lui Iulian Vlad, fostul șef al securității, la mormântarea căruia îl declara farcă auzitor, al lui Adrian Năstase, al lui Ion Iliescu, al lui Victor Ponta, pe care îl înjura acum o vreme, al lui Darius Vâlcov, pe care acum îl înjură, al lui Traian Băsescu, pe care acum îl înjură, nu mai păcăliți pe nimeni. Ne-a păcălit destul 20 de ani. A scris Daniel Dragomir pe pagina sa de Facebook. Consultantul politic Cosmin Gușă a spus acum câteva zile că așa zisul scandal al acoperiților din presă lansat de Daniel Dragomir îl are în spate pe Liviu Dragnea, care urmărește să-și consolideze controlul asupra mass media. Deci este foarte interesant. Politicienii, prin intermediul nostru, încearcă să-și spele rufele și să ne decredibilizeze pe noi. Bun, dar de ce noi trebuie să fim cei decredibilizați? Pot să pun o întrebare și eu, așa, retorică, și să ne căutăm răspuns amândoi. Domnul Dragomir acesta, cine-i, cum a apărut atâta de vocal? Păi toți apare... nu... Nu are niște supărări pe viață, da, domnul Dragomir. Din experiența noastră, întotdeauna oamenii devin vocal după ce o iau în freză. Până noi iau în freză și-s bine încuibați, e ca și capra în câmpul cu iarbă deasă. Capra, da, în câmpul cu iarbă deasă stă chitic, nu cumva să mai vină și alte capre să mănânce, da, din iarbă. Când se termină iarba, încep să behăie. Deci când dau de necaz. Deci noi nu odată în parcursul nostru jurnalistic am dat de situații în care oameni care n-aveau nici în clinici în mânecă cu a spune ceva, dar erau pe poziții de forță sau în poziții în care să facă, să decidă sau să spună sau să dreagă, erau, tăceau chitic și își executau cu
cu acuratețe ordinele. Știm de la procesul de la Nuremberg încoace că acest Bun. Lucru nu este Acum o scuză. Acum că am văzut materialul acesta cu Cosmin. Eu sunt subiectiv, e prietenul meu, da, Cosmin Gușe, și mi-asum procentul de subiectivism. Ce pot să spun despre Cosmin Gușe? Nu pot să spui că e prost, ba dimpotrivă. Dacă era prost, n-ajungea unde Foarte ajungea. Deștept. Punct. Acum, deștept. Deși dacă e să raportăm la un prim-ministru, s-ar putea să ne înșelăm. Doi, că el a ajuns, dacă este imposibil să fie ajuns pe căi necurate în toate pozițiile alea. Atunci înseamnă că ăia care l-au pus și l-au susținut, începând din la domn profesor Voiculescu, Adrian Năstase, Băsescu și așa mai departe, eu nu cred că ăia sunt niște tembeli. Toți. Bă, a greșit unul. Da, dar aia nu poți să nu spui că poate au fost ticăloși și au vrut să se folosească, să-l folosească ca pe o unealtă. Știi că eu am o teorie, aia în care noi toți ne supărăm pe securitate, când securitatea de fapt era ciocanul în mâna Partidului Comunist Român. Deci ne supărăm pe unealtă că mâna i-a dat în cap cuiului. Eu, deci sigur, noi s-ar putea să asistăm și la o... N-am informații, dar și nu departe de mine gândul, nu trebuie eu să-l apăr pe Cosmin, nu, că se apără singur. Deci noi nu-l acuzăm. Dar când tu vii, fost ofițer, sau tu fost jurnalist, te lași de presă și intri în alt domeniu, și după aia ieși și spui, bă, sper că nu ne amendeze pentru chestia asta, mă, de ce v-ați lăsat domnul Victor Lungu de presă? Pentru că e de căcat. Pentru că e așa. Da? Dar 20 de ani sau ați mâncat din acest polonic, da, cu acest polonic, cu polonicul ăla. Deci cum stau lucrurile? Așa mi se pare și aici un pic, o forțare, nu știu, ori... Bun. Care nu-l cunosc pe domnul Dragomir și nu pot să spun că are dreptate sau deci, nu are. Asta nu exclude, de fapt, esența discuției pe care o avem. Nu, pune lista pe masă, mă, aia 11. Aia, vreau să văd și eu cine sunt și cu argumente, nu că o scriu eu acasă pe pian. O scriu. Când dau cu stânga la claviatură, deci, o secundă, și cu dreapta. Domnul Dragomir și-a asumat acea listă punând-o în fața unei comisii parlamentare. Cu nume, prenume și ăsta. Și spunând că, de fapt, de aceea nu poate să ne spună nouă cine sunt respectivii inși, pentru că sunt încă într-o fază de, în care o comisie parlamentară anchetează. Păi de iarăși, ce? Iarăși întrebarea de ce o comisie... De ce dacă dânsul e convins că lista aia e autentică? Auzi, da, încă o dată, de ce o comisie parlamentară are drept de anchetă? Când cuvântul anchetă... Dar dânsul de ce a mers la comisia parlamentară? Aici ai, astea sunt toate întrebările. De ce amestecăm noi instituțiile statului? Și revin... Am mai discutat noi chestia asta. De ce o instituție a statului există prin prisma unui om? De ce facem chip cioplit dintr-un om care conduce o instituție? Dacă nu ne place de șeful statului, nu înseamnă că nu trebuie să, respectăm instituția și să o apărăm prezidențială. Exact, Dumnezeule, despre asta vorbim. Și acum revin și te întreb încă o dată. De ce noi nu ne apărăm instituția numită a patra putere în stat? Păi pentru că din păcate, ți-am spus, nu ne respectăm între noi și unii nici noi sau ei pe ei înșiși. Dar bun, ce respect poți să ai despre unul despre care știi clar că el toată viața și-a făcut cariera prin a da pe goarnă doar ce a spus un procuror sau un judecător? Deci n-a avut altă muncă decât să preia dintr-un dosar ceea ce i s-a dat. Servite, cum spunem noi. Păi servite, dar atunci îl chem. Dacă ești organizat solid, pe niște principii solide, ca braslă, atunci îl chem acolo, colegii, nu șefii, că noi ne batem... Colegii. Vezi câte asociații din astea jurnalistice s-au încercat să se facă și toate oricam s-au blocat la lupta pentru șefie. Da, ce împărțim, cum împărțim, de ce împărțim? Ce împărțim? Dacă vine cu tare, nu-l primim. Ce împărțim? Obligația de a apăra... colegii din această breazlă. Aia e o chestie de împărțit sau de asumat? Că, eu, de fapt, că aici avem noi o problemă. Eu sunt în poziția ingrată în care trebuie să recunosc că există o asociație zisă de profesioniști de presă în Cluj pe care eu nu o pot respecta sub nicio formă. De ce? Ai argumente?
argumentul meu este că ei sunt funcționari de presă, nu jurnaliști. Bun, și mai este o asociație, și altă asociație, dar de ce sunt mai multe asociații? Nu-i vina noastră. Da, deci aici e. Dacă îți mai aduci aminte, noi în anii 90, spre finalul anilor 90, am încercat să facem o asociație a editorilor de presă, ceea ce s-a considerat la momentul respectiv că ar fi un fel de asociație a patronatului de presă, ceea ce nu e adevărat. Pentru că urmau în această asociație a editorilor de presă, deși pe atunci virtualul nu prea exista, să intre inclusiv blogger, inclusiv oameni care țineau, care scriau pe mir, ca să zic așa. Deci nu era o chestie în care eu, patron de presă, tu, patron de presă, ne adunam și încercam să facem o chestie prin care să luptăm împotriva acestor funcționari de presă, ca să zicem așa. Ții minte foarte bine că, de fapt, principiile pe care lucra acea asociere era să facem acea gală a presei clujene, prin care noi să spunem lucrurilor cum sunt, nu să ne autopremiem, cum se întâmplă acum, nu să premiem politicieni, ci să explicăm care e meseria noastră. Ce s-a ales din treaba aia? Nimic, praful. Da, eu plec de la următoarea chestie. De ce nu în Cluj, mă? Păi de Cluj, nu poate fi o asociație. Acolo e problema noastră. Deci, uite-te, inclusiv... Cei de pe margine, politicienii sau din servicii, sau de unde vreți voi, din justiție, nu, stau să uite, zâmbesc în colțul gurii, cred. Sunt convins că o fac. Și zice, bine, mă, pe ăștia n-are rost să le facem nimic, că își fac ei. Da, se ajută sigur. Se automutilează, da. Se automutilează, da. Ce să mai le facem săracii de ei? Nu, acolo e problema, zic eu. Până nu se va găsi numitorul comun. Și asta numai necazul. Necazurile prin care... Sigur, acum și asta sau profesia asta trece prin necazurile prin care trece societatea. Când e bine societății, e bine la toată lumea. Când îți la societate numere lucrurile... Toată lumea sucombăm, da. Da. Și că și pilonul 2 de pensie, nu o să avem timp astăzi să vorbim despre... Ba da, că ajungem exact acolo. Nu-l afectează numai pe jurnalist sau numai pe inginer sau numai pe funcționarul public, care afectează pe toată lumea. Da, bun. Dar aici, până nu se va reuși și nu știu... Dar, Lucian, discutăm iarăși despre comunicare. Deci noi... Ni se comunică în felul următor. Noi suntem ca și în chestia, se spune așa, n-ai văzut croitor cu haina care să stea bine pe el, n-ai văzut pantofar să n-aibă pantofii rupți. Noi ca brazlă, avem cele mai mari probleme de comunicare, Da, bun. Internă. Da. Haide să, exemplul ăsta pe care l-ai dat acum și să-l discutăm, că mai avem 2 minute, așa, numai ca lumea să înțeleagă ce înseamnă comunicarea. Deci nouă ni se comunică prin diverse căi, că pilonul 2 de pensii este amenințat și este amenințat de jumătate de an. Și de jumătate de an, în contrapartidă, ni se comunică, nu este adevărat. După care, azi sau ieri, găsim un document în plus în care se spune clar că băieții chiar vor să facă praf pilonul 2 de pensii. Și astăzi, după ce se dă pe goarnă, ca să spun așa, că ăsta e cuvântul, că... Există și acel document, îi spun, domnule, este o eroare materială. Cineva s-a grăbit să scrie în programul de guvernare o chestie de care noi nu avem nicio treabă. Cum s-a grăbit? Dar cum a să scrie programul de guvernare? Nu s-a scris în 2016. Lucian. Vezi, acum aici, știi te cum? Te rog, încearcă tu să le explici oamenilor care se uită la noi ce înseamnă treaba asta. Cred că e o chestie de bugetare, Victor. Vezi că cu bugetul familiei, am vorbit și înainte de emisiune, dacă... Cât de bine ți l-ai calculat? Acolo îți apar cheltuieli neprevăzute. Doamne ferește, un necaz, o boală sau două nunți în plus. Da, și ți-l-o da peste cap. Ți-l-o da peste cap ca buget. Aici, nu-i voie, dar și aici, dacă ai promis atâtea și tu nu ți-ai făcut o evaluare corectă a banilor reali pe care nu care ți-i dorești să ai. Și foarte scurt îți mai dau în fotbal. Foarte multe cluburi de fotbal, echipe de fotbal, ori murit, tocmai vânzând pielea ursului din pădure. Adică, mă, haideți că eu vă dau 10.000 de euro pe lună, dacă promovăm sau dacă luăm campionatul, dar dacă promovăm. Dar de unde ai banii ăștia? Că acum nu ai. A, dar după ce promovăm din drepturile TV, noi o să avem banii. Bun, dar în anul ăla, după ce am promovat, tu din ce îmi dai? Din banii, din drepturile, din anul următor? Și dacă cădem? Și tăvălugul ăsta, când a intrat
Așa s-au dus. Cazuri recente, Mureșul. Da, am văzut. Puta, deci noi, de fapt, suntem, mare. Ca să înțeleagă lumea, oricum... S-a vândut pielea ursului din pădure. Exact. Deci, s-au vândut, băieții au vândut pielea ursului din pădure, au promis tot ce au avut de promis, n-au să se poată ține de cuvânt și atunci atentează și la alți bani. Bun, poate n-o să ia, că o să fie presiune mare, ei poate se pregătesc de exit, ca să spunem așa pe românește, să scape de guvernare, că vorba aia o să vină alții să repare ce au stricat ei. Și atunci găsesc tot felul de povești. Eu, cel puțin, și colegul meu, Lucian Danciu, credem în poveștile astea că-s povești. Știm că există oameni vânduți între noi, întotdeauna au existat vânduți. Dar vrem să-i auzim pe cei care ne acuză. Eu n-am convingerea... Nume, prenume, funcție, eu n-am tot. Convingerea că domnul Dragomir ăsta, nu îl judec eu profesional, nu, că nu sunt în măsură, dar că nu are niște supărări, fie frustrări, depășim supărările, vrem să vedem cu nume și prenume, nu povești, de 10 ani numai povești auzim. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, o seară bună tuturor, oriunde v-ați afla. La Alma Natura în Vivo, cu o selecție variată de produse bio și naturale, suplimente alimentare, ceaiuri, produse apicole și cosmetice naturale. Indiferent dacă vrei să slăbești, să dezvolți masa musculară sau ai o intoleranță alimentară, nutriționiștii noștri te vor consilia gratuit să faci cele mai bune alegeri. Restaurantul Livada este locul în care preparatele gustoase, vinurile bune și oamenii de calitate își dau întâlnire și creează o atmosferă prietenoasă. Meniul Livada include preparate semnate de șef Patricia Palieri, un răsfăț al simțurilor, o desfătare atât pentru ochi, cât și pentru papilele gustative. Te așteptăm pe strada Clinicilor numărul 14. Poți să comanzi și acasă de pe www.restaurantlivada.ro. Noul nostru serviciu de delivery este prompt și eficient. Velt Imobiliare are acum 3 sedii primitoare pentru a-ți face viața mai ușoară atunci când cauți să vinzi, să cumperi sau să închiriezi o locuință sau un teren. Te așteptăm în Gheorghen pe strada Liviu Urban 9, în centru pe 21 decembrie 24 sau în Florești pe strada Vramiancu 209. Velt Imobiliare. Căutăm împreună, reușim împreună! Îți faci planuri pentru o nouă casă? Noi suntem planul tău perfect! Moți Construct construiește pe strada Soporului numărul 7, cel mai nou ansamblu rezidențial de locuințe. Moți Construct oferă celor în căutare de locuințe de calitate compartimentări diverse care pot satisface cu ușurință cele mai exigente dorințe. Apartamente cu una, două sau trei camere semifinisate și, foarte important, cu balcoane generoase. Moți Construct este cel mai în vogă ansamblu rezidențial din Cluj. Tu ce mai aștepți ca să te muți acolo? DV Interclinic este o clinică medicală privată de înaltă performanță, specializată în domeniul tratamentului varicelor și al bolilor hemoroidale. DV Interclinic are aparatură medicală ultramodernă, dar se bucură și de aportul medicului Dragoș Vălean, bine cunoscut pentru seriozitatea sa. Află detalii despre DV Interclinic la sediul din Tăietura Turcului numărul 2A4, apartament 17 sau pe www.dvinterclinic.ro. Când e vorba de siguranță, fiecare minut contează, fiecare secundă e importantă. Suntem acolo unde e nevoie, mereu la timp pentru siguranța ta totală. Pentru cel mai scurt timp de intervenție, echipaje pe cartiere. Pânda Total Security. Ochi mari la pândă. Mm.
magazinul Gerovital din superbul Platinia Shopping Center este spațiul perfect pentru clujencele dornice să fie în trend cu cele mai noi tendințe din industria frumuseții. Noi suntem doctori în frumusețe. Fie că e vorba despre machiaj sau dermoanaliză, pe toate le găsești în magazinul Gerovital, un brand românesc creat de specialiști adevărați. Vină în magazinul Gerovital din Platinia și află în ce constă puterea produselor cosmetice Gerovital și Aslavital. Gerovital, doctor în frumusețe. Restaurantul Perla din cartierul Zorilor organizează nunți, botezuri și orice alte evenimente pe care doriți să le sărbătoriți cu cei dragi. Dar banii de pe această reclamă nu ar merita dacă nu v-am spune că avem și o terasă excepțională, unde vă puteți răcori seara în fața unei beri sau unui suc cu prietenii voștri. Restaurantul Perla, în același loc, pe strada Pasteur 56. Ora de limba mâncării. Să mănânci ca un spart. Incorrect. Să mănânci ca un spartan. Corect. Vino la Julius Mall și o să înțelegi de ce restaurantul spartan este preferatul tuturor. Alege o porție de souvlaki fraged sau gyros pizza sau faimoasa Leonidas pita sau un gyros delicat din pui sau surprinzătorul cheese gyros cu vițel. Nu există termen de comparație în materie de gust. Toți clienții noștri revin la spartan pentru mai mult. Vino la restaurantul spartan din Julius Mall și participă la revoluția din cartea de bucate. Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Doctor Ancien. Astăzi l-am invitat pe domnul doctor Adi Surd pentru a discuta despre fimoză. Bun găsit, domnule doctor. Ce este fimoza? Fimoza reprezintă prezența unui inel fibros la nivelul prepuțului care împiedică decalotarea, dar care la vârste mici îi fiziologic. Cum își poate da seama un părinte că există probleme? Greu de zis. Părinții, în primul rând, n-ar trebui să se atingă de organul genital al băiețelului. În clipa în care li se pare că ceva nu e în ordine și asta poate să însemne o roșeață locală, un disconfort, atunci trebuie să se prezinte la medic. Mai apar situații în care sub tegument se văd niște colecții albicioase pe care unii le interpretează abcese, tumorete, mă rog, și mai departe. Aia nu e decât o acumulare de smegmă, celule epiteliale, care în timp ajută glandul să se deslipească de mucoasa prepuțială și decalotarea să devină posibilă. Care este limita dintre fimoza fiziologică și cea patologică? Fimoza fiziologică trebuie să știm că este o stare firească la vârste mici. Asta însemnând de la 0, o lună până la 3, 4, 5 ani, asta în funcție de organismul fiecărui copilaș. Fimoza fiziologică nu are nici un semn care să ne le alarmeze. În schimb, fimoza patologică reprezintă fimoza cicatricială, care e specifică adultului. Aici, de regulă, apar niște liniuțe albe pe prepuț, în vârf, și alea înseamnă cicatrici, însemnând că respectivul copil a fost cândva decalotat, forțat și s-au produs niște leziuni. Aia e fimoza patologică, practic fimoza cicatricială, și doar aceea se operează. În România se practică decalotarea forțată de către medici de familie și chiar de către pediatri. Cât este de nociv pentru băiețel? Da, din păcate la noi încă se practică acest lucru. Nu este foarte benefic pentru copii, pentru că orice decalotare forțată lasă niște urme. La vârstă mică, prepuțul funcționează ca și un sfincter. Când urinează copilul, acesta se relaxează, după aceea se închide. Și este logic, pentru că la vârsta asta majoritatea poartă scutec și trebuie să fie protejați. Deci orice înseamnă mediu înconjurător. La fel ca și la fetițe, nu facem toaleta în interior, da? Numai în exterior. Și atunci, decalotarea asta forțată, așa cum am menționat mai devreme, lasă niște urme, leziuni, cicatrici, care la un moment dat vor necesita o intervenție mai mult sau mai puțin agresivă. În general, dacă cicatricile nu sunt foarte pronunțate și încă țesutul mai are elasticitate, atunci folosim o cremă cu cortizon ca să relaxăm ușor inelul respectiv. Dacă nu e posibil, atunci recurgem la intervenția chirurgicală, care, repet, nu este o urgență, nu trebuie făcută în primii ani de copilărie, pentru că
E greu să colaborezi cu un micuț de 2, 3, 4 ani și să îți dea voie să faci ceva post-operator și atunci se amână pe cât posibil. Sigur, cu excepția cazurilor când apar infecții locale, iritații, disconfort pentru copil, atunci se intervine mai devreme. Spuneți-mi, vă rog, din pacienții care se prezintă la dumneavoastră cu diagnosticul inițial de fimoză, pe cât ajunge să-i și operați la un moment dat? Da, aș spune că proporția e cam de 50-50%. Se pune prea ușor acest diagnostic de către medicii de familie sau pediatrii? Uneori da. Nu neapărat că nu se pune diagnosticul corect, se pune corect, dar de regulă după ce medicii, pediatrii sau medicii de familie au încercat să-l decaloteze pe copil. În momentul în care au văzut că apare o problemă, copilul nu mai cooperează pentru că cu siguranță are un disconfort local, atunci fac un bilet de trimitere și îl trimit către chirurg, pentru că țesutul respectiv nu mai e suficient de elastic încât ei să mai poată să vadă glandul în momentul manevrei respective. Ce presupune intervenția chirurgicală? Cât timp durează? Intervenția nu este una complicată, se face, e una de rutină cu spitalizare de zi, adică pacientul vine dimineața, se intervine chirurgical, sigur copilul este sedat pentru că e traumatic altfel și după masă se externează. Intervenția întotdeauna este în funcție de gradul de lezare a țesutului tegumentar al prepuțului, practic. Deci, cu cât sunt mai multe cicatrici și mai avansate, cu atât intervenția este un pic mai agresivă, în sensul că trebuie să eliminăm tot acel țesut cicatricial și facem fie o rezecție parțială de prepuț și, în unele cazuri, chiar circumcizie. Altfel, dacă leziunile sunt incipiente, atunci se face, îi spunem, debridare dorsală, o simplă incizie la nivelul inelului fibros, care se suturează apoi cu fire rezorbabile și decalotarea devine posibilă. Cât durează recuperarea? În general, după 2 zile, copilul nu mai are niciun disconfort. Cel mai dificil este la prima urinare, când ustură un pic, după aceea ei nu au nicio problemă. Deci, recuperarea e relativ ușoară și rapidă. Părinții sunt foarte speriați de ideea de anestezie. Se intervine cu anestezie locală și sedare sau anestezie generală? De regulă facem și un bloc penian, se cheamă anestezie locală, dar întotdeauna la copii folosim sedarea. Pentru că dacă îi forțăm cu aceste manevre invazive, vor fi traumatizați și cu siguranță le face mai mult rău. În sensul că ulterior și sunt și așa copii care imediat ce vrei să-i dai Pampers-ul jos, se apucă de urlat pentru că el asociază asta cu încercarea de a-l decalota. Mă refer la cei care au fost decalotați forțat. Așa că în analog o sedare facem ce avem de făcut, copilul se trezește, are un ușor disconfort, plânge puțin, după primul pipi îl lăsăm acasă și ulterior 10 zile nu se atinge nimeni de organul genital, după care la primul control facem decalotarea pentru prima dată. Și apoi părintele trebuie să decaloteze în continuare? După aceea la fiecare băiță, decalotat, toaletat și atât. Ce se întâmplă dacă nu se intervine în timp util în cazul unei fimoze care ar trebui operate? Nu se întâmplă lucruri deosebit de grave, dar sunt copii care fac frecvent balanite, asta înseamnă inflamații locale. Orice inflamație din asta lasă niște urme, adică țesutul devine mai friabil, mai dur și atunci cu cât face mai frecvent balanite, cu atât intervenția ulterioară va fi un pic mai complexă, în sensul că tot țesutul cu cicatrici trebuie eliminat. Trebuie să nu uităm de încă o complicație atunci când se forțează decalotarea și se întâmplă uneori, poate să pară parafimoza. Respectivul inel trece de gland și strangulează limita dintre gland și corpul penisului și atunci glandul devine foarte umflat, edemațiat și asta înseamnă parafimoza, care e urgență. Trebuie redusă imediat ca să nu apară tulburări vasculare la nivelul glandului. Repet, faptul că amânăm intervenția și v-am zis eu amân cât de mult posibil din pricina lipsei de colaborare cu un, poți forța un copil să facă ce îi spui dacă îl deranjează și atunci de regulă rar intervenim înainte de 3-4 ani pentru fimoză. De regulă după 5-6 ani și așa am văzut că și chirurgii din Franța, de exemplu, unul înainte de 6 ani intervin. Cum se efectuează corect igiena? Atunci când băiețelul mic are scutec și
să zicem, vârstă de până în 1, 2, 3 ani, nu toaletăm decât tegumentul, atât. Nu încercăm să vedem ce-i înăuntru, da? Pentru că, așa cum am zis, este acolo e ca un sfincter, se deschide la urinare și se închide. Tocmai ca glandul să nu vină în contact cu materiile fecale din scute, cu germenii din mediul înconjurător, și atunci toaletarea tegumentului e necesară și singura care se face, până în clipa în care organismul singur evoluează, țesutul respectiv devine mai elastic, smegma se acumulează și ajută la deslipirea mucoasei prepuțului de gland și atunci treptat începem să toaletăm pe măsură ce se vede glandul și zona respectivă. Vă mulțumim foarte mult pentru toate aceste informații pe care ni le-ați prezentat, iar cu dumneavoastră să ne revedem sănătoși!